Bună seara a tuturor și bine venit la Mobeta de azi. Azi lo avem oaspi Enache Tușa. Enache bitisi mai multe facultăți, științe politice, ama și sociologie, ama și nomuri, pe Mucănești drept. Adră și un doctorat, un PhD, tu domenia sociologie, ama are și multe alte lucruri adrati, tu ți mutrește prexarea și va ne zică mai multe pe este lucruri. Enache descălipsește la universitate. Este lector la Facultatea de Psihologie și Științele la Praxiei la Universitatea Ovidius de Constanța și mai mult mutrește domeniile sociologiei și psihopedagogiei, care va zică andrizarea ților ți vor sibă dascal cam de-apoia. Enache are și una emisie la televizie, el este Nicuchir, el Andrazi, la Litoral TV și al emisii îi băgă numai cafeneaua lui Enache, cafinelul al Enache. Și acolo zbraște cu turlii de oameni, de toate domeniile, de zânatelor, de pirmiflelor, de țilare. Și Enache era îngrăpsită și un carte, mult de simasie, cu alți soți de adun, imaginar politic și identități colective în Dobrogea. Tarmânești, fundăxirii politică și identități de parei tu Dobrogea. Și, mult interesant, are mare mirachiti aftuchini, tia maxi, pe care li Andrazi, li mirimitisești, cu Lixana Adară, să-i dățem cu fciorul lui, cu Marius Tușa, și mi-zi așteptul să ne zică mai multe și când va să zburum de aftuchini, va grim și al Marius să ne zică mai multe de mirachia stații, wow, ei doi de adun. Am până atunci, Enache, voi să zic bienveniș și haristonica nu are că aprochea și chemarea noastră. Gine va flai, și vă haristusesc cu titinii, că mi-a dat să este chemare și calezma, cum ți invitație pe Mucănești. Și eu mult hărsit că pot să zburăsc cu voi, că putem să zburăm Armânești. A zburăsc cu Armânești Daima, a zburăsc cu Mari Harau și nu știu când abiți Armânești, că eu crescut o taifă de armâni. Nu știu nici când abițai, nu Duchescu, nu țin minte când abițai și Mucănești. Eu așiți de adun cu aici te dau zicem așa, limbi zburâte, da? De Nicu, de multul Nic, de la, nu știu, aveam 3-4 ani. Am Armânești, a zburăsc cu Mari Harau. Nimeni nu ne aduc aminte când cât să ai găsesc o acasă, zburam una limbă în afară altă limbă și de să găsi gine nitini. Titini nu fua și nu-ți aduți aminte. Ideea este că... Știu că eu când o crescui, zburam de adun și românește și armânești. Zburam eu multul, zicem așa, atent și cu româna, n-are hare să zburesc cu româna. Româna e o limbă îmșată, ca și limba română noastră, care este un de suflet, zicem așa, de mare simasiti noi. Un tezaur, zicem așa, care adună tuti. Paraula greșim în cheamă, că zburăm armânești, zic așa, este apridus pe românești un turlii, aței de gârție zburăsc cu armânești apridusă pe gârțeaști, aței de toarbiniși zburăsc cu armânești apridusă cu arbinișaști și așa aflăm la toate alante craturi. Așa este, am vahitesta este gini să avem, nu, să zburăm, așa cum zburăm tot poate să navdă toată lumea și de adun putem să vedem ticafi zbor, maxus tăiațele zboarății sunt moderne, cum să le dățem toți de adun, ca să ne găsim că him Românie, că him toarbinușii, să ne găsim toți, ațele zboară, este multul de alihea. Enache, voi să întreb multe lucruri, voi să zburăm și dar mă cam de-apoia, am aprota, vreau să zic că mi-minduiam și niheam la simferul a tău, toate domeniile astea, ți zici și la facultăți, ți la dragi și la domeniile ți te interesează și părua și niheam te ciudii, că pistipsesc că tu chirola nostru, n-ai mai mulți de ațeți adare xitixari, adare xitixari ti una cu mătici mică, de una temă, de una domenii, și aleg una temă strimtă. Nu para adare xitixari tu mai multe domenii, ei nu au simfer tu ahânti domenii. Ama, tine ved că ai mirachi empty istorie, empty sociologie,
MT antropologii, MT educație, ti nomuri, și vreau să te întreb diu sinferurile esti atât diverse, atât ahorja undalanto. Acei care si tăxescu un loc a strintul, le știu ghini, n-ai mai ghini și lipsește sia și ca ei. Și nu si ca mine, că poate să dar mai multe lucruri și tapaia să vezi că para nu le-a dar ghini. Ama timini fu un interes daima, zved și ațea, zved și alantă, ghivăseam multul, din nic ghivăsescu și cu oile, nizeam, tuți armânii care crescură în foară, fciorii, dusere cu oile, un chiro. Eu neș cu surinia mei, cu frații mei, noi fim 4 frați, și nizeam cu lali, aveam lălânii, cu surinia al tata, adunau oile, că noi crescum sinoia, și sinoia avea padi multă, era și zlaz multul, și erau mulți armâni, aveau oi. Tu, chirul la comunismului, avea multe oi, până după 1980, 83, 84, pe aia fugiră mulți armâni și armaseră vreo zații țispără fumei armaseră, numai multul. Și atunci când îți coile, și atunci ghivăseam, că trițea oara. Și așa, acurhii de actiseam turlili de texte, tapoia încet îi lipsea. Aici, zicem așa, zănatic, era un fel de zănatic, băgăm ghilimele. Și încet cu încet, sigura, acurhii aveam rezultate bune la școală, la generală, și aveam acolo o învățătoare, trebuie să mergi mai departe, că tu știi și toată ziua preocupat, toată ziua te văd cu cartea în mână. Da? Nu mi mindui atunci, că acurhii nu eram, cum zic așa, multul simfuntiună cale. Zicea, ți vasivă. Bine, în fine, DPC liceul cu Stanța, după aia nești armată, și după armată, deci trebuie să merg la facultate, pot să dar mai multul. Acurhii, adrai facultate București, adrai facultate cu Stanța, adrai facultate adrai masterat, adrai doctorat, cum ne-a zis ca fiul, tu ți ne zicem, este tora, zicem așa, un practichii, multul titutul lumea, adică des întâlnită, zicem așa, da? Tu ți-a dar doctorate, a dar facultate, a dar masterate, pentru că este așa ți-a ajuns ieta, cum zicem noi armânii, și așa este tora calea ca să amință, adică să ești un migdani, cum zic aușii, să ia de pe supră, știi? În sensul ăsta, să strângi ca magul, cum ar spune în zboare românești. Și nu mi minduiam că va să ajung, zicem, siu dascal Alexescu, cum zicești tine, la facultate și la facultate, am așa ajuns puntul Sony, când mergi un tihi, cum zice, destinul, da? Este un tihi că va să ajungi acolo. Lucrai și tu alte locuri, cât ne cheamă acolo, tu ca fi un chiro, cartea aveam tu mână, aveam mintea tu carte și nizeam, deci trebuie să darul ațea, trebuie să merg la școală și tu când eram la facultate lucram, aveam multe de aceste preocupări. Și după aia nicheamă, nedz te aduin cu fcior, te aduin cu feati, nedz tu alte bârnuri, tu alte parei, ți alăxeaște mintea, vezi alte lucruri, te-ați zici că atunci când fugi de acasă și când nedz de ești lumii, te aduni cu lumea care va te adară și pe tine un turlii sau cu altă turlii, te aduni cu lumii care nu este bună, va te adară ca ei, de într-un lumii care este bună, este ca ei. Și acolo mai erau armâni pe la specializări diferite, la alte facultăți, iunizeam eu și la politice și la sociologie, armâni la politice nu avea niciun armân. Awații cu Stanța la drept erau armâni, erau și fete și fciori, Awații de la facultatea de drept cu Stanța la Ovidius. Aveam, cred că, vreo zații, vreo 6-7 fete și vreo 2-3 fciori. Eram un parei mare de armâni. Mai azbram armâneaște câte niheamă, mai mucăneaște, le-am pilteam aceste daule. Și este ca un ciudii, dipisi, zicem așa, în facultate, și s-a căchisesc cu facultatea de dipisi, ca hurhia maltă, că mi se părea că ațea va să aprofundează și mi ajută multul. Și tu, tapoia, te vezi tu în turlii de andriziari, zicem așa, ți oai intelectuală și vezi să dați ceva cu ea. Și mi-nduiam că Vasiu
Vasiu, eu știu, funcționariu va sau vasam vâră zănate care, cum sunt toți tineri, la un iet al lor, știi? Și așa ajuns, mi-adunai cu oameni care erau la universitate, este un soț care el, de fapt, fu acel care zice, nu vrei să vii, hai vină încoace, Marian Cojoc. El fu omul care, de fapt, profesor era el la istorie și era în facultate istorie și științe politice. Și acoții intrai prot, atât concurs, intrai înainte la Academia Română la un institut Sfații Țitâxare București. Și după aia, niheamă câte niheamă, s-a împiltir, că sunt o domenii, să zicem așa, de adun, nu sunt o ahoria, să-mi dascalixarea și țitâxarea. Sunt de adun, că le aduni unui parant și după aia le dezi și le dai malargul. Și așa deschiseră, zicem așa, mai multe căiuri de plicul nuștearii, zvezi Ghivusescu și sociologie, și psihologie, și logică, și literatură română, literatură universală, zicem așa, antropologie, cărți științifice, de toate domeniile amoații. Totul ziua este adrăm. Pentru Sony, cartea este un, zicem așa, un instrument de lucru a tău. Cu acel ned și azburăști, evident, ghivăseara și azburarea. Lipsește multul să azburăști pe achizițarea aților ce vrei să înveți a studenților. Și cum e apriduni, adică tu, zicem așa, tu starea pe care o ai și ea, vă zic că mi-arisește multul aici zănate ce am și pe stipsească că va neg pântul de pisita de profesie, va neg acolo, zicem așa, că duchesul ca este asticalea și ved eu că mi-și Andreazi, zicem așa, știi? Că avați vede, eu avui soț, care fură cu mine și colegi, și o ziră, nu știu, dau featei. O ziră, ăsta nu-i pentru mine. Și apoi, daoați, deschiseră căiurile, zicem așa, te ghivăseari, te ambițari, îți vezi, compari teorii, îți vezi un xităxitor, un care este acel ți îngrăpsește, altul care te pusește, altul care lansează cărțile, altul care lansează teorii, da? Și sunt din noi modele, ei că sunt români, că sunt armâni, că sunt xeni, ca fiul are tu istoria științelor, zicem așa, un rol, da? Un rol și un simasii. Că vine ca fiun cu ceva de ahoria de pe asupra și bagă eu ea. Sunt armâni, mai sunt și alți armâni la universitatea cu care lucrez eu, la facultăți sunt și fete, sunt și ficiori. Him și acolo ne pare inghiți, dacă him adunați toți. Njavo multu harici ne zisešti, multu ti nadraša și pe scurtul tutu în bană. Ama njavo harici ziseš că cum sfații zânata ta, prota cu interesul ato, cu simferul ato, ta ghivesește ca să afli mai multi, dar apoi andamusea cu oameni care ti andrupără, dascalița la sculii, dar apoi șalanț oameni cu care te îndămăsiși după ce bitiși sculia și cam apoi ca să alegi zânata. Și că este vrarea asta să știi niham de aua, niham de acolo și așa se ligă una zănate. Se ligă una zănate și să știi cât niham sau mai multul de un știință, zicem. Că aoați lipsește, îți vezi, ți te andreazi. Eu ți iaste, zicem, și scupolul și interesul, că pentru Sony va să ai și un scupol și un interes. Și pe mine mi ajută mult. Și la școală, deja dragi studiile astea, nu mi pimsi careva, du-te acolo, adară ca să nalăvdăm noi cu tine. Părinții mei sunt oameni, tata nu știa carte, mama are vărăținții clasei, sunt oameni ca toți armânii care vin de cadrilater și ei s-amintare. Acolo avea vreo 2-3 ani cât o vin în 40 la schimbul de populație, de crat. Nu știau, așa că țară ei un iet mult urâtă și nu apucară să înveață carte. Ama eu nești la școală că duceam, că pot să dar mai multul, vreau să înveț mai multul și nești că atunci când vin dintr-un turlii, dintr-un interior la tău, este
mult ulișor. Când te pinzi dinapoi careva, capți zăi furnii, ăsta înseamnă motiv. Da, capți furnii să nu nezi, știi? Așa este, lipsește Da. înăuntru, Mirachea. Da. Și acolo mi-a adunat și cu profesorul un chiar zis, bă, zis, tu ești român, da? Da, tot, domn profesor, sunt român. Să știi că voi aveți un mare rol. Sunteți foarte aplicați în momentul în care veniți. Am cunoscut foarte mulți români, oameni de ispravă, îmi zis el. Era un așcauș, mult bun și simpatic. Așa ți-a tutut ziua cu noi, cachi, știi? Și cred că și are de ani cheamă de noi, că eram ca și cum erați la facultate. Deci sunteți foarte aplicați, tu trebuie să faci profesorat, îmi zis. Tu trebuie să te ții de profesură, pentru că eu văd că asta ți se potrivește, pentru că îți place să vorbești mult, iar la profesură, adică la profesorat, cel care vorbește mult este de fapt cel de dorit. Zis el turlii, eu tot reproduci cumva. Ca să trec și pe armânește să ne exact că vași armâniți nu sunt din România, că a avut și un andamusi cu un dascal, ți zise, tine ești armân, ne-are hari de voi că hiți dip serță tu, ți aveți da, și zisi. E gini că zburăști multul și care zburăște multul poate să-i bă dascal bun. Te ajută. O zisi turlia cu vrearea te armâni și cu multă simasi ți-au ei armânii el, cu mari vreari și duchiari. Așa este. Care v-ați decât v-ați mutrim tu bana noastră tituti andamus la este cu oameni care pot să ne ajută, ei cu urnimi, ei cu Iali n-andreg și n-aduc multă ghineață, tu ți adrem noi de acolo și mai largul, ziceam așa ții. De acolo și mai largul. Și pistipsescu că tu în turlii sau altă turlii să dar, adică mutrescu sau au până tu sonii, nu știu, sunt pimp, sunt antrupâți de careva, au guvernă, au moabeti cu alții dascai, cu alții, eu știu, soți și de acolo și acolo, câte niheamă și după aia se mută. Așa este. Tine dăsreși, dar nevrea că xitexarea și descalipsarea sunt ligate. A macari țari hari mamulto xitexarea și mamulto sești dasca. Dauli, zicem așa, descalipsarea este că zburăște cu oamenii și cu ficiuriții, cu studenții. Alantă este mult bună că afli multe, zicem așa, zboare informații, ți sunt toate ale, zicem, dosarii care nu le vizucan sau le vizură țăi oameni, știi, le aduci de bastul cărță, le tipusești și le dai să le ghivăsească oamenii care sunt interesați de aici. Și poți zic așa că daulii sunt de adun, nu știu, fără masni bad să fac să ved care este mai zici punctul soane. Cred că dascăle seara. Așa este că neavucare cum zicești că lipsește să știi să zburăști cu cafeun după cum să te găsească el. Asta de tot n-a putut să dar de plișor și ți va să învețe. E fulișor și era ca un turli, zicem așa, ținea de tu felul meu, cum știu eu, știi? Și eu așa ca să am ca un zburare să ca un suțată, să nu mă trebuie să din zeană pirifan. Noi himni pirifani, armânii, în general, așa avem este niheamă mai. Și ca dasca lipsește să nu ești atât perifan? Lipsește și nu ești, lipsește și să-i deschis, să zburăști, să apriduni, da, ficiuriții, să-l zburăști mșatul și cu un furnii care sibă tu ți mutreaști de acolo și încolo, poți să-l spui cât de mare simasie este să știi multe lucruri. Așa. Tine până acolo, mea, draia, țea, tine să te poți, să te dai pe tine, să te zici și mea, mine draia acolo, draia, țea, la antă, și aici cali care o avuie puntora pe care imnai, mi-ajută mult, gine, mea, eu hiuaua, că a draia, țea, și la anta, și puteți să drași voi. Și de acolo, ți după aia, poți să ai și un, zicem, praxi. Da, mult bună, și să ai și prosul bun, ca să si un turlii, să zicem așa, de dascal care poate să mutrit de lanț și vrut, așa pe de la altă parte. Știu că tine îi andrezi și ca ți vor să dascal. Care este mai mare urnimii ți le dai lor? Cum ai stat să hibă perifani?
aibă oameni, să aibă sufletul bun, să ahurhească ca fi, zicem așa, zănate cu o mare deschidere de suflet, ca oații manu bad suflet, nu poți da ceva. Dincolo că tine dai nez de ori lipsești și îi, zicem așa, le dai praxi tună turlii de disciplină sau de știință. Am avut să le bazi și partea ți mutreaște sufletul, mădua, vrearea, lumea de lângă ei, oamenii, ficiuriții, cartea, că ți este cartea, te ții, ne ajută. Cum ne ajută cartea? Aș vrea să la spui lucrurile astea. Ca ți ai inii de zicem așa, experiență ce o avem noi și cu cât hicama de bâr numai mari, cu atât aveți după aia că lucrurile nu-ți ved cum le vedeai când aveai inghiți ani, ți sprânghiți de ani, 30, lucrurile la ținzăți ved un altă turlie. Și aua este de mare simasii ca să le spui de prota. Și să dai mai largul. Știu că tine adrată una ksităksare, când o zi dia că tine dise și îndau zboară dia, îmi păru tot așa mult de simasii. Este zborul de una analiză mult practică, tu 6 regiuni din România. Noi pe română îi dătem județ, 6 județe. Este o analiză de tu ți mutrești educația, prăxirea a ficiuriților. Voi vrut să vedeți care este starea, să zicem, situația, catastasia ficiuriților la sculii, desi au acces la sculii, cum desi armând la sculii, desi bițesc cu sculia și cum puteți să drasi andrupâți. Poți să-mi zici mai multe de xităxarea asta și ți-i adrat voi? Noi ne ziceam, neasim tu aici sculii, licee, cum le zic alor pe românești, cred că sunt și tu Balcani, Idia, zicem așa, zboară. Ne ziceam ficiurița cei care învățau mult ghini și care sunt oarfâni. Aveau țânii, să zicem, ții împărați fugă la sculii, că la sculii va să ai îndrupare, de la părinți, de la, zicem, păpâni, străpăpâni. Amații ficiuriți nu aveau și aveau și, zicem așa, îndrupare pțână. Multul buni, ficiuriți care învățau și noi ți adram. Noi zburam cu ei și îndrupam să neagă cât universitate, că acolo chiar poate să aibă învățare de carte mult bună, mama nu nedz un an, 2, 3, să nedz să dar țiva cu ea, cu acea învățare, cu acea, zicem așa, precunoșteare pe care o ai, până tu depisita liceului și nedz la bacalaureat și nu nedz câtă facultate, schiari. Și noi asta adram, ne zeam, azburam cu ei, le ziceam că este spoate, este dalihea că pot să neg, au bursii, parați, i-a îndrupaște instituția, îndrupaște facultatea, universitatea și pot să ne agăsfugădit horile lor, ne zeam tu hori și tu că să bazi maniți, care sunt tu că să bazi, să ți mașiții, eu să află pțâni de lucru, eu părații sunt pțâni, eu bana este mai greau. Și când bana e mai greau, prota lăurii pe care o lasă ficiuriții și în fumele, este școala, că aceea este mult greau. Și noi este drama iuntrea, zicem și invers, ca și zicem noi Armânia iuntrea, ziceam, nu e mai bună să nezi așa chiar, toată și orfân, ama poți să nezi de acolo și încolo și va să hivă mai ghini, după ce de facultatea, va să iei ună zănati, va să ai posibilitate să iei pradz, te torină poi tu hoară, tu că să bălătou și să îndrezi ceva mai multul. Și dacă ne câte 2-3 ditun că se bă, 2-3 ditun hoară și vine ficiuriți mulți, tu aici 7-8 ani. Și seara o adrai pe experiența cu aici ficiuriți, cu procente, cu numir al lor care vine de câte fiate, câte ficiori, eu neasă la ți facultăți, ți știința drar acolo. Și aici este un turlii de stagiu postdoctoral, după doctorat, la Universitatea București. Eu acolo adrai studii mai multe, zicem așa că am învățat eu mai multul instituțional, zicem, tu instituții București, Universitate, că acolo mi duci multul ghini și te mine fu un cale bună, te învățare, fu un cale care ne arătă multe lucruri, ți lipseam să le dar și mi-adunai cu mulți oameni care aveau praxie, aveau prosup, aveau multă precunoșteare,
erau oameni mult de mare simasie. Și atunci, câte ne cheamă, ajunge, nu te minduiește că va să ajunge tu ca ți parei. Și ajunge pentru Sony. Și așa fu. Și tu ăsta, dar tu stagiul de cercetare, dar de exităxarea, dar una lucrare și ea este îndrupâtă cu un termen și cu un publicare, una tipusarea ei, ca să intră tu ți-ți dăți și ți averea pricunoșterea circuitul științific, ți-mi mucănești. Și vreau să întreb, după tu ți viduștini tu horle esti, poate ți lipsește să dar cratlu ti ficiuriți ești deep warfing. Da, m-am mult separat și spitreacă resurse, deci spitreacă oameni, dascai, învățați, ca să neagă să ei sibă exemplul lor, adică ei să-ți da pe ei, zic, uite, eu draia ța, draia lantă, a dat și voi ca noi. Eu le ziceam, eu crescui, tu hoară, cum hiți și voi tu hoară. Și părinții mei erau ca și părinții voștri, lucreau cu oile, picurari sau lucrau locul sau... Și noi avem, bine, noi nu eram dipahâți de warfing, că armânii sunt apridunători, sunt mult, le place să aibă imburlăchi. Ei nu sunt parașe. Am dădeam, aici un exemplu, mi dădeam pe mine și știam cum era tuhoare, aveam soț la școală când eram mic, erau mult warfing și știam cum bânau ei, ajutau fumerii de tuhoară. Cum putea ca fi unul fumei și la noștri ajutau pe mulți. Cum era, armânii adra tutută ieta, de tută ieta, dar armânii talanță. Și atunci pistipseau mai multul, adică aveau un alt videare și pistipseau că nu azburăm noi așiții ca să nu azburăm degeaba, ci și după aia câte ne cheamă, lăsam mail-ul, lăsam telefoane, ne sunau, azburam și încet îi adusim. Vine unul parei de vărății spre protul an, după aia vine unul parei de înghiți spre înghiți, al Antoan, vă ținzăți tu al treilea an și acurchiu zi mai multe hori și mai mulți că să bați, că awații astea era un grup țintă, adică erau parei care erau adrati cu un turlii de condiții lipsea să o aibă ei. Erau mult warfing. Aici turlii aveau. Și pistepsescu că e dipămșat când o vezi pistiani? Ea stimșat că acolo ți vezi că știne cu un zbor, dau zbară, cu nisești până acolo, vizu și zburăși cu ei, adrași ceva. Și n-ai mai marea ghineață pe care poți să o darti un om, este aceea să-l pinzi, să-l îndrupăște câtă carte, că apoi dacă l-o îndrupăște câtă carte, înveață și toată bana lui are, ți se dară. Toată lumea are nevoie, are vrea, are Livisescu, oamenii care știu să dară multe lucruri. Sau știu să dară un lucru, ghine. Așa este. Văd că avem una întrebare de la Daniela Costa, care să aibă și alți mutritori ți vor să bagă întrebări, să le bagă pe Facebook și care să avem Chirova să băgăm ună, două, cât putem. Ziți, Daniela Costa, te minduiești vărăoară să prexești și pe limba armânească lucrurile ți le prexești pe mucănești? Îl mindui de multe ori și cred că va să dar și aici lucru. Va zină Chirolul, mi-ariseaști să apreduc sprăxescu și pe armânești, masam ticari și cum să dar lucrurile este. Eu pistisesc că da, că va sibă. Multul bine, așteptăm care poate să înglipsesc pe armânești. Noi avem un lipsă mare, țin din noi știu să îngrăpsească armânești și țin din noi știu să ghivăsească. Awații este lipsește școala, sculiații trebuie adrată, instituționalizat. Sibă ună turlie de limbă, ună turlie de grafic, de grafii pe care să îngrăpsim. Eu pistipsesc că da, că va să îndrept. Și îi haristusesc și pe ea și mi hârsesc că este și cu noi awații nămutreaști. Noi ne știm cu Daniela multul ghini. Avem mai multe andamusi, adrăm lucruri, tică să bălă cu stanța, că Daniela e de acolo, ne adrăm guvern, adrăm maobeti și cu alte fete care era ea în asociații, tună parei care adrăm multe cu stanța și cazinoul, azburăm și de el, vin și la televizii, azburăm și acolo,
Cu armânii de multe ori mi-a adunat la televizie și ne-asim discoasem tu migdani, cum zice și ții pe armânește, adică scoasem în buvete, ca să știe lumea de noi, că lumea nu prea știe de noi, puțin știu de noi. Așa este, și divgini că zicești ora de televizie, zine niheam de emisia ta de la televizie, Cafinelul Alenache. Cafinelul Alenache. Noi armânii, cum sunt și toți aței din Balcani, cum sunt și turții, și greții, și vârgarii, și arbineșii, și sârghii, așa și cu cafelul. Și care este turlia? Ți turlii n-ai mai bună să lua prochiul, nu mai să-ți dau un cafe. O băgeam, o dusem pe aistă turlii, eu adrai multe turlii de emisiuni, de la emisiuni de analiză de politichii, la analiză de politică europeană, la analiză de acelul, eu știu, soia cu cratul cetățenia, cetățeanul României, era unul turlii de emisiuni, adra emisiuni cu Milesli, da, mozaic etnic ziceam noi, adrai emisiuni mulți ani, radiografia zilei, adică n-ai mai mari probleme în toața zu, ești ora a curhi de adra un emisiune, adram și emisiune de cultură, zburam de cultură armânească, părăstăseam cărți, tu televizie părăstescu și tora, iau una carte, o ghivăsescu, o apreduc pe permitul meu, o fac fără sibu în analiză mult complexă, ziceam așa, să nu o chisească ții, eu aduc acea carte, o apreduc pe un permit a meu, ca sibu a chestii de toată lumea și care am cumpărat cartea, să o ghivesească, și ea câștigă așa cel care o tipusește și omul care o citește și noi, pareile, că him cam deschiși tu, mădu. Cartea este n-ai mai bun soț de noi toți. Și nu n-arât de canuară, nu scârtește pe noi, nu n-ancaci. Și tora dar Cafinelul Alenache este un emisie, eu aduc mulți oameni, turlii, azburând de zănatea lor, de taifă, de aici vreare, cum zicem așa, generic, hobby, așa. Și mult îmșeată, oamenii se relaxează, au mulți soți, că ei până soanii ca un guvern de soți, de prieteni, zicem așa, nu este ceva perifan, așa, cu mult simasii. Este o emisie, o mutresc cu mulți și avem acum pe Facebook comentarii, avem noi postăm acolo pe frânză, băgăm și mutresc cu oamenii, da, coții îmi apreciază, alții mai zic câte în două zboare care nu, așa, ca fiul cum poate. De când tu te apropiași de media? Spre ani, 17 ani. Lucrai și la radio, apoi lucrai la unor televizii, apoi la alte televizii, mai îngrăpsit presa scrisă niheamă, pe la vreo revistă, apoi n-ai mai mult o adrai televizii. Pare că este iara una diafurau mult mare, că pare că sunt iara dau domenia Horia, dascalipsarea și televizia, media. Ama, tora că zburăsc cu tine, duchescu că nu, este un lucru, că tine tot ai să lucru la dar. Zburăști de una temă de altă, asta că căsească omul, că este tu casă, i că este la televizie. Este un zânatima mă mai înclo, nu e Horia de dascalipsare. Un zânatic pe care o adar tot cu azburarea, ca este, zicem așa, doara. Este o doară pe care o ai, zici, ai doară, ți doară, ai, zicem pe mucăneaște, este vocație. Așa? Și este o doară de azburare și de acolo, apoi te aduni cu alanti, zici, vrei să... Și până sonii, pistipsesc eu că lucrurile sunt dreptul și să le adari. Adică lipsește să le adari și să le adari, apoi îți dai, vezi, eu este turlia de zănate care te arisește. Așa este.
Τώρα, ενake πιστέψεσκου că Marius este etim sintră niheam, τώρα, ca să zic și amutritorilor, voi niheam, să zburăți cu dimirachea voastră, ți-o aveți de adun, ti aftuchini, știi xanadrarea lor, πιστέψεσκου că desi himetim, este Marius, aua, Marius? Este Marius, da. Marius, azi zic în două zboare de Marius, dar l-a luat pe el să zburască. Noi, de Niț, că eram și eu mai mic atunci, era și el mic. Eu de mic avui aici vreari, aveam bicicletă, aveam de aici lindrizeam ca un fel de mecanică. Și după ce a curhit din luai carnet, luai mașină și avui mașină, altă mașină, lindrizeam. Era un turlia și de vocație sau de artă, să le îndred, să le țibă pe un turlia Horia de alante și Marius, când s-a amintă, crescut un ubor, erau mai multe mașini, mai multe aftuchini și noi, sau maxi, le mai ziceam maxi, așa, și apoi niheamă câte niheamă, cu una curhită, Marius ajuns de puntul Sonia adră un mare vrearete, este și adră zănată, este inginer, Marius. Ti, este, și τώρα vă las pe Marius, intre și el să zburască. Intraš Marius, haristo că conectaš Marius, tini adraș inginerie mecanică, desi ne aduc bine aminti și vreau să întreb mai multe de miraca asta a ta și al fendea tău, ti aftuchini. Oh. Bună ziua și mi bucur că ved, Bea Hrisescu. Sap de Ghine, da? Sap de Ghine. Da. Bună ziua, mi bucur să vă ved și curios să stăm de zbor. Zine cum a hurhi miraca ti aftuchini titini? Din ghicile mea și de antul obor, tata avea scânti mașini și mai mult aști treptat vini, nu-mi dă seama. Dar la un moment dat, pe la vreo 13-14 ani, dă seama că asta este, din menirea mea, că începea să fac gândul tot timpul acoții. Ziua la școală, seara când găseam lecțiile și temele, intram pe forumuri, că atunci nu pe aia cu Facebook-ul, eram pe forumuri de mașini, intram, citeam, documentam și ne seama că este pasiunea mea, că acolo sta modua și sufletul. Și gata, aici este toată menirea mea. Care va zic că penarga de mic și de la 14 ani cât și zbuchești că asta este, ți vrei să dar tu bană și exact. De aceea asta draș, că la facultate asta învățaș. Exact, da. Intrai la liceu, Nica nu eram foarte sigur. Ca să nu mi gândeam, măi, deci ce să dar mie, Nică, luam calcul și alte, mă rog, domenii. Că îmi plăceau mult, adică eram pasionat mai exact de alte domenii. Și după aia mi-am gândit, zici, băi, ia mai gândit să dormi, dacă tot și cu mașini, tu ziua, ai să va dar. Va next de până la inginerie auto, autoveicule rutiere, aco ținești, aco ți mai erau inginerie portoară, inginerie electrică, construcții, mi-te bă, tata, băi, dacă vrei mai bagă și aco ți mai bifează, una, altă, deci tată, așa o va neg. Mă, nu intrau alții, după aia va vedem noi ce facem altceva. Aco bifai, aco intrai și de atunci era... și după aia, mă rog, intrai la inginerie, mine fece normal liceu de filologie, fui liceu de uman. Ne gândeam, măi, va fi mai dificil. De la uman la inginerie, matematică, fizică, va fi mai complicat. Dar uite că, deci, orică fu pasiunea prea mare, orică Dumnezeu mi-a mutat sus și mi ajută, cu totul cu brio. Adică, adică trebuie imnară exact cum trebuie. Ce a fost un parcurs de învățată fluid. Foarte, foarte, nu știu, foarte hârios fui. Pentru că îi se părea că, deci după, prima dată îi se părea mai greuț, primul semestru. După parcă început să-i se pară din ce în ce mai simplu. Și zici, băi, dacă vrei ceva cu adevărat, chiar înveți. Și nici efort, nici studiu și reușești. Molto bine, este lecția că lipsește să ai unul mirachi și andai mirachea să dai alar tu tipos ti mirachea ta și lucrurile va să așează. Am adățit câte aftuchini aveți, câte aftuchini reparați? Păi avem 8 aftuchini. Da, avem 5 funcționale. 3 mai trebuie să le adrăm, dintre care una este cu o valoare sentimentală foarte mare. Fu în mașina care
care îi mi-a dus tata de spital când mi-a scui. Asta a fost mașina de prota. Și, deci aici este indiferent. Se întâmplă, aici este mașină, nu dă în floară. Va, fățeva, o băgăm tu garaj, dar aici nu-ți vindică. Asta e treaba. Da, și, mă rog, până am trecut până zi în pandemia, și am de mașini trebuiau adrare. Ei n-au, dar mai trebuia una altă, dar știi cum este, vă adrăm mâini azi, vă adrăm mesoran, vă adrăm la veară, la toamnă, dar când ai lucruri și tot timpul prins, știi cum este, tot timpul intervențiva. Până vine pandemia și full lockdown la țel, îmi zic, băi, și zoom, ne minduim și, deci, tata, ia hai noi să cățăm din mașini. Ușor, ușor. Aveam un în plan, băgăm tu garaj și așa avem timp să stăm totul ziua. Cât timp la cursuri, la cursuri, cât nu. Și ascultam muzica armonească când lucram. Bine, clar, ai să mai intri la tine. Și azburam și armoneaști. Azburam armoneaști de piese, dățeam, că noi azburăm mași armoneaști doi. Himnul Parei, deja. Nica Nișan și vă țeam că mașina ați-au faptul concepută de armâni. Nu bine. Cum le alizeți amaxile astea? Sunt tu din Beckley? Cum le alizeți? În principal, sunt după model, când îmi plăcut modelul respectiv, și după aia design, bușuteață, tehnologie, da. filosofii de atunci, de tația Iet, prin care le drau. Avem și amaxi de la japonezi, Mitsubishi, Toyota, Mercedes-uri și Dacia de pe pâini. Avem și Dacia de pe pâini. Asta avea și tu Dizumani. Exact, da. Și adăm la ele. Din pasiune, este și ai relații tată-fiu, adică e un chestie foarte benefică. Știi tu în familie, când împart aceeași pasiune și petreci timp, adică petreci cât mai mult timp. Și lângă este când lucrăm, mai zburăm și lucruri de bani, zburăm și lucruri de sculii, și lucruri de cultură, educație, duneau, adică și așa mai departe. Adică discuții constructive, că realizăm noi doi în general, de anumite chestii. Adică nu ne încăcem. Nu. Este foarte Mirache asta vă leagă doi. Asta. Da. Păi chiar este mult interesant că pe noi pe armâni avem și himn și serț în acaținatea, ama noi ne zicem că avem de adrari, nu în acaținatea, ți ghine alta la și sau așa. Și aici este mult bun. Și nu este tora un regii cu noi doi, așa este. Noi himn un parei de când eram mici, cred că crescum și de adun, tutul ziua în toți anii aici fum de adun. Tora la școală ne ziceam de adun, că Marius era student și eram dascal. Și ne ziceam 2 de adun la școală, 2 ieneam de la școală, 2 mâncam, 2 beam cafelul, 2 ziceam la... Da. După aia 2 vă duceați să lucrați la Amaxi. Care este naima Beckley Amaxi ți-o aveți? Ația ți-o adus în Primarius, Toyota. 1976. 76, oho, ca baia. Are vreo 45 de ani. Știu că are tot un parei, tu lumii de oameni ca voi, ți-au mirache te Amaxi cam Beckley și vor să li adară iara, să li xana adară. Vă mindiți oară să vă duceți la Vrandamusi cu alți... Ne-asim la Andamusi, ne-asim de mai multe ori. Ne-asim la Andamusi, au în țară. Uite, la Târgu Mureș, fu în Andamusi de mașini retrovnești cu un soț. Unoară, și el la fel, el de Suceava, vine din Constanța, ne dă la Târgu Mureș. Băi, deci, și știi că am un soț din Cluj. Deci, un clujean, sucevean, constanțean, tu la Târgu Mureș. Adică, cumva, ne gândeam, vezi seama, parea este că te adui dintr-o pasiune. Și nu mai zic că am soț din toată țara care ligai prin parea este, prin toată această pasiune. Tata mai știi că fum 2 la Târgu Mureș, mai știi? Când fum noi 2 acum 3 ani, atunci era, vine Ștefăner, știi? Și după aia eram și Constanța, eram și Brașov la Andamusi. Sunt multe Andamusi, nu putem să ne zicem că sunt o largul sau avem noi lucruri, că nu poți, nu ai leac. Nu da. Ai leac, adică zicem ai leac când nu ai sadari, știi? Da. Eu putem zicem că nu. Și mai zicea hița leac și alăgați ca liundari. Ce era alăgați ca liundari? Ziceam un soț, cum stăm ca licșorii.
Da, cum zice, și zoom, tot armân, iasti și zoom, veara ședeam, mutream, că aveam, noi aveam mașina ce întregeam și el avea altă mașină și mutrim în piesă, ți-o aduseră și mutream la ea și nu era, zice, ori zice, stăm, zice, calișorii, zice, stăm și mutrim, au zice, ți mutrim, noi zice, nu dăm telefon, zice, nu s-o aducă. Care vă zic că aduceți și alți oameni. Da, chimul, parei mamani, că acel este, acel e mecanica, dar Andreea zimaș mașini, tot armân, Mihai e numai. E mecanic, da. Și aici te pare mai să și prin Europa. Bunul de roace din coară. Da, și mai să și prin Europa, mai să-mi pare, acuținica nu ajunsim, dar urmează, nu e timpul pierdut. Așa este. Da. Cât chiroși zut n-ai mai multus lucrați tiun amasi? Vură 4 meși. Cam așa, da. Ca baia. Da, ca baia, că avem și Marius adără și albumii, că luă cadurile, doar nu este locul, poate vă ne donăm vâroară, altoară, vale. Și avem caduri, cum erau înainte și cum sunt după, știi? Adică tu nu soi cam și cu părația noștri, adică ți avem noi, ți scutem, noi ți lucrăm, ca mâini și dară cu ți-au ei, știi? Da, a fost una mult bună, ți-am așa, este una zănate, un altă zănate, ti vreari. Ți-am așa, mai mult ti unul chiar a horia, ti chiari, cum zicem noi. Da, este, da, exact, va fi bun ca unul duchiare, să simți că îți plac. Da. Marius, tinitora, desea că se gine pițiși facultatea de inginerie mecanică. Și aici este chestia. Oricum, deși așa, că este în construire. Iartă-mi, Pistipsescu, că va avea un unic tăiare de conexiune. Zicea Marius de Simeață, Pistipsescu că tine desea că se gine pițiși facultatea de inginerie mecanică. Amatora un master, așa? Da, tu ai la master la Brașov, pe autovehiculul și tehnologiile viitorului. Acum ținești că una mână la noi în oraș nu aveam master pe domeniul IST și după aia mi gândeam, băi, aveam de ales între Cluj, Brașov, Iași și București. Și mi gândeam, băi, deci și așa îmi place Brașov. Ia. Și plus de IST, Brașovul are și o tradiție în inginerie auto. Pentru că ți-a Audi inginerie mecanică, ea este în 1948. Datează. Și se dară foarte multe proiecte, fură mărci, fabrici de anoci, Roman Brașov, Roman SA, Tractorul, adică au o tradiție aparte de auto, de automobilism. Și deci ea, dacă va să încep studiile, să continui. Și poate mai încolo mi gândea să fac și un doctorat, adică tot, dacă tot him în zona asta, dacă tot. Care vă zic că tine ești sigur, asta ți-a lipsești și domenia asta ta, asta ți-a rihari, cu asta vrei să ne-ți mai larg. Da. Și eu sigur, este 1100, eu sigur. Fără nicio urmă de îndoială. Haristo mult, Marius, că ne zicești... Haristo și pentru invitații. Haristo și mi se așteptă să mai hin văroară să ne zici cum fu când ubițiși masterul și când te acățași de doctorat și cum este domenia asta și cam alargă titini. Haristo mult. Haristo și bine. Cu drag. Tora că știm și ții pasiunea, ții hobby, ții mirachia, ai piringa din lucru. Vreau minti strițăm la zborul mai mult va ști termina, știi taifă, vreau să te mai întreb un lucru de cartea ta, tine ai îngrăpsită mai multe articole, mai multe lucruri, este una carte ne-a avut hari cum eu numa, ti Dobrogea, fândăxirii politică și identități ti parei Dobrogea, imaginar politic și identități colective în Dobrogea. Și vreau să te întreb, nici mai multe de cartea asta, te-ațea că mine nu am bănată ca nu are Dobrogea, te-ațeiții nu sunt de România, Dobrogea este una regiune tu sud-estul ale României și timini, când mutresc din afară, Dobrogea îmi pare una regiune timirachi, te-ațea că îmi pare că are ahânt timileți misticate acolo, are armâni, are români, are tătari, are turță, are lipoveni, are vârgari. Greți, are arbinești, greți, exact. Are evrei, are armeni. Și pare că bânarea de adun acolo sfații natural, pare că nu este bânare de adun cu copus, pare că inșighini. Cum este Dobrogea? Și ți-a îngrăpsit știa? Este naima bunul model de Europa,
tu ți lipsești sau tu ți mutrești, zicem așa, milețele. Andrizarea nomurilor, adică drepturilor, zicem noi, și pricunoșterea și puntusonii, zicem așa, bana pe care o duc de-adun acolo. Că nu s-a încaci, nu zvatămă, nu este vără turlii de polim. Dobrogea este un mult exotic regiunii, că este un zonă care neazi de anclo și manclo de Balcani. Tu cărță, Ahoria ziți un colț de Balcan Dobrogea, ți-a dat eu tu cartea aceea, ți spun eu acolo, ți xităxi. Cartea este un, deci puti pusită, după ți eu nești din luat doctoratul tu domenia științei politice. Și acolo ți ahurhii de xităxi cum puterea de politică de la cratul turțescu, otoman, la cratul românesc să apridusi, să transferă de acolo. Da? Si masi avea ti mileț, cum vizură milesli, cum milesli vizură ți prăxi avură, da? Ți turlii de bană lipsea să aibă, cum plăteau sculii, impozite, cum adrară dintr-un provincii, zicem așa, cu multe mileți, o adrară dominant românească. Și fura priduși, cum fura priduși armânii, colonizări, au ați una parte de tu aici care vără un sud de frânză mutreaște toxităxeare armânii, cum fura duși dit Balcani, tu cadrilater, tu Dobrogea de Nord, da? Tu Alan, Tihorii sunt tuturor armânii, Grâmusteanii, Fârșiroții, Muzachiarii, da? Căliveanii, are multe turlii acolo. Ama mea, noi zburând pe armânești că și dzură tu cu taifă Ahoria și cu taifă care era unul lângă altă, tu hori. Horile de fuziră vărgari de Dobrogea de Nord, vine armânii și tu fuziră armânii, vine vărgari. Aici stă carte Adar și o spun, o xităxescu cu un teorie pe știință, pe antropologie, pe sociologie, pe demografie, mai multe turlii de științe care vin să spună și să apriducă, să bagă tu un circuit științific, aici stă informații, zicem așa. Tot Adar, întregul altă carte, ți este, zicem așa, sonea de doctoratul de la sociologie, ți Adarul tuti Dobrogea este, altă xităxeare, cu aici, zicem așa, ți parei, mamări, care vin de toată România, ți o adrar acolo, ți în altă Românie, mai mică, tu Dobrogea. Ca și numerul lor mai mare. Cu oficială limba română și mai departe, cu istorii, cu instituții, cu sculii. Așteptăm să ascultăm și deftira cartii. Așa va fi, v-au răstăsim și auații, poate, vărăoară. Eu pistipsescu că până de toamnă vă tipusescu, să ne ajută Dumnezeu, peste veară, va să mă mai multul hiro, va să mă arăhati, că atunci sculiile ia vacanță și apoi va șed ca să lucre este carte. Tot dacă zburăm de istoria de permisul armânilor tu România, avem mai multe întrebări. Una este de la Viorel Cărciun. De iu vini soia a ta și soia a vestiei, de iu dit Balcan. Care fu permisul a taifiei? Eu și Grămostean, tata, deci afendea meu și dada mea sunt dit Vârgăria de sud, Peștera, mama era de Lipova, era Lăpuvean, dit Lăpuvean, și tata era dit Peștera, taifa al tata, paplu, străpaplu a meu, că vine și paplu, vine și străpaplu, când fură atunci aici colonizări, în 1925, și apoi în 1940 vine rădit ca de la Terra Oații, Dobrogea și Dentora. Și în vesta mea este fârșurată, taifa ei este fârșurată, este taifa de la Dada,
ali investea mea este dit Arbilișii și taifa al socrul meu la Fendi este ditul Gârții. De la Caterini, socrul meu, și de la Florina, un hoar de lângă Florina, este dada al investea mea, ei sunt fârșiroți. Turliile de taifă fârșirot cu grămustean sau grămusteană cu fârșirot sunt mapțânii. Ama noi fum soț, a zburam armâneaști, ne cunoscum tot așa tu parei de armâni, armasim soț vreo 2-3 ani și apoi avem una mult bună, zicem așa, bană. Și îmi zic, auzi, și zice, hiți un ziț, așa ți-s bănați. Și apoi eu vin de la, eram și de-am tu Căsăbă, și vin la Cogălnicianu, este un parei mare de fârșiroți, are și în 2 grămusteani, ține fumei de grămusteani și nu duchesc tot la hiu cu fârșiroți sau hiu cu grămusteani, este un mult bună bană, oa, mi hârsesc cu multul că hiu au în hoară și mi hârsesc cu multul că auații pe calea, avem mulți tusucachi, cum zicem noi, așiții, avem multe fumei de armâni, zburăm armâneaști și niți zburăsc cu și ficiuriții și noi, acasă zburăm mași armâneaști, de când vine auații, și ia, adrăm pântusori arbole gelanogic, nații lipseați. Taifa ta și taifa ambastia tali. Avem altă întrebare de la Cristian Nicolas Brandi, dăția și cum vezi tini hoara Sinoia? Lipsește să dară un andamus online test hoară armânească, i să zburască de pirmi filei. Cum este hoara Sinoia? Hoara Sinoia este o hoară mult umșată, tora zicem așa, s-a adunat mai multe fumei, mucani, are și ghivță în hoară. Horile de Dobrogea fură armânii, zile de horile de Dobrogea țineau de Custanța, de provincii, da? De provincii, de regiuni, județ, cum zicem noi. Ațea de Tulcea, acolo ți armânii armasele, că sunt parei mai mări. Sinoia o ved mult umșată, este Sinoia fună hoară abzâtă, mult abzâtă, că era plină de armâni, aveau și mucani, erau abțâni, și bănar de aduni multul ghinii, de acolo fuziră mulți oameni, de mare simasii, de Sinoia, și neg daima cu mare harau, ne-a stăt o mare vreari. Ne-aduc aminte, îi fug pe minte multe minduieri, când eram micu, sunt de astea, zicem așa pe românește, secvenții, caduri care erau, de la soț, de la păpâini, de la lălâni, teti, mai, strămai, că bânăm acoțit un parei mari cu fumei și erau păpânii, erau tapaia străpăpânii, erau cu surini și erau soia mari. Eu țin minte când era vără harau sau era vără, eu știu, vără auși sau vără mai care mureau, sumpleau uborul, ineau viciudo. Erau școrli, era Mihai Viteazu, că erau armâni, dar după aia Patura era aproape, țin minte nica de atunci, eram mic. Și noi lipseaște, eu pistipsesc că lipseaște și noi să dăm un guvern, să dăm un maobeti, și are mulți, ei că sunt matineri și sunt de fumei care erau de Sinoia, țibănar acolo, ei sunt șaței mamării de lăchia mea, care sunt care tricuri de 50 de ani cât am eu tora, și sunt și ușa noștri, care sunt poate nu să zburască și ei. Pistipsesc că este, adică ți zic, domnul Brandi este mult ghini și eu vă sintru, mă sibă de adrăm un guvern, dar sibă mai mulți, nu mai un doi, că acolo ca fi un pirmit, este horia, cum bână ca fi un, tapaia sunt fumeile care se cunoșteau unul cu alantă și lipsește să îndrezăm un actare maobeti. Așa este. Mi-aduci aminte că tu acurhită ziceai tine de când erai mic și te duceai cu oile, am imaginat și de văzai acasă. Și oile, îți las. Exact, și cu oile tot de văzai. Vreau să te întreb desi cultura asta, să zicem, armânească, prota cum o vezi, ți valorare și deftira desi și ea, cultura asta armânească, a avut vreo, să zicem, influența angrică, ti calea ta, ti zânata ta, te-ați că vruși să dar școală, să înveți, să te duci la sculii, să ai zânati bună.
Cultura armânească este de mare simasi și nu zic așa țimași că himavați noi armâni și zburăm de armânami sau de cultura armânească ghini. Este și avații putem să mutrim înapoi vă ținți 600 de ani, da? Când aveam crat, când aveam câsăbă, Moscopole avea tipografii, avea cărță, armâni, teanami și avzâți, erau tot Europa și erau tumulti, erau iațră tu științii, erau diplomați, erau nicuchiri care aveau imburlăchii, oameni care armaseră adrara cloții, parei de fumei, armaseră comunități, știu Ungaria, știu Austria, știu Germanii, nu mai zic de Sârbii, nu mai zic de la anticratul de Balcaniții. Cultura armânească este o cultură ahoria și este un tezaur, zic cu așa ți mucănești, una de mare simasii, că altă turlie va năchiream dip și este un tezaur ce o ținem pe limba o ahurheaște. Că avații mai zburăscu cu mulți ficiori, zice și eu sunt de origine română și zic că ce mai simți despre a români, ca zic pe românești, ce duchește de armâni? Știi armânești? Nu mai știu. Papul tău zbura, nu a zbura, tata a zbura Afendi, nu a zbura nici Afendi. Dar pe aia maca nu mai ufilisești limba, nu mai țin de arăți, nu mai țin de adeți, nu mai treți. Tora socrul meu este, Dumnezeu să-l iartă, auații la ședem de privighem, a zburau tuți auși armânești, este un altă turlii de stare, de aici. Nu poți, când să cărtiră ne cheamă ficioarea aceea, că se poate ce, dar numele e de ajuns. Da, duchearea, ți-a dat cu duchearea, auații este turlia. Și acurhis nu mai zic cu aici, că e maghinii. Alții sturnară cât limba armânească nu știau ei și am vițară, tu 3-4 ani a zburăs cu multul ghinitora. Și eu pistipsescu că pe mine, ca să dau panda să știi a doua întrebarea, să zicem și deftira, a avut angrică că mai pe mituseam și pe armânești, erau cărți care se aflau maghine al Cristu Crândovreanu, Cândroveanu care îngrăpsea și pe mucăneaști și pe armâneaști și făceam comparația cu la produceam. Și așa învițai de fapt Ghivăsescu armâneaști, singur. Ziceam așa că manu am vestul sculii, eu adrai ziceam așa școala Iva Sculia în 1970 ținții până tora. Și nu mai nești la Sculia, ți erau niți, eu am învățat armâneaști, că noi învățăm armâneaști după urechi. Nu învățăm structurat, cum este de fapt pe un turlii apridusă de dascal sau dascaliță. Pe mine a avut angrică cultura armânească, angrică și pentru sonii, zicem așa, vrearea și duchearea să le zburăscă pe doamne Idia. Să zburăscă și româneaști că limba mucănească e o limbă mult, zicem așa, greau, are multe lucruri și lăurii care lipsea și le știi, ca să poți, zicem așa, erudit învățat, și este, asună și multul ghini. Și a avut un rol că noi armânii șpit cultura, zicem așa, a limbii mucănești, românești, necunoscuri europenii, că țânură, fu cratul care n-a îndrupând cheamă cultural, zicem așa, de tipul siră, cărți și pe româneaști și pe armâneaști, și nu de tora, ani din inte, și nica din 1920, 30, 40, erau armâni care adau sculia tu Balcani și n-au la facultăți aua, fură și emburi, aua ți zic eu că când tu soni tica fiun din noi, pistipsesc eu că limba armânească și cultura armânească în greacă, năpinzi încolo, să putem să avem un, nu știu, eu știu, și poate un pon, da? Că putem să învățăm și pe armâneaști foarte ghini, multul ghini, și avem pon la este, că lipsea și zburăm mași pe oficial sau pe sculii română. Gine, dăsăși nici am dicrat, nu, este un cuvânt de dip lungă și delicată. Este lungă și delicată și o problemă politică. Și politică și este mai politică și aduția încăceri multe, sunt o parea, horia, salunt,
Ama pentru Sony, ți este vizibil, ți zvedi, nu poate să zică că nu este. Noi zburăm Tora pe un limbă pe care o chisesc cu Macedonia, o chisesc cu șarmânie din Grăție, o chisesc cu șarmânie din Sârbie și ații din Germania, de Iuțudo. Aoați să spune că este punăturile de limbă care o chisim toți, da? Așa este. Și vahea este nema disimasi lucru, anamisa de toate cuvântele în politică, este numai sunt o ahât disimasi tora peste cu mine. Da, aoați mai mult zburăm cultural, zburăm de taifă, de fumei, de zănati, lucruri care țin din noi. Eu că chisiu aici, ama face așa un mică remarcă de aici lucruri. Așa este. Și pistipsescu că este mult interesant să vedem mine este de-alea curioasă să găsesc cu cartea tua în Rupsiști Dobrogea și este curioasă și tata-ți vazină tu toamnă. V-ați aduc cu pișchesii. Așa zice, nu? Pișchesii. Voi. Nu mai o folosi zborul ăsta care e ani de zile. Mea, uite, este multul ghini. Așa. Nu mai o folosim zboarele, că le ținem minte de la păpâini, le avzam, că intră subconștient, le aia, nu le mai folosești. Aia este. Este, mea că pot zine iara tu minti. Vas li ursești, vas li scoți migdani, le spuni, zburăști cu ele, le minduiești, duchești pentru soane. Și pistiresc că va daima să drăma și daima tu ți spune ți limba și să exersezi. Da, este ce tu folosești tot, na. Tot că zburam de este lucru, ți aduc aminte este că tine ești nu ești aici pesimistul, am dat mindoști la armâni, care și la hinitorul nostru și niari hari, că ai atitudinea asta, că tine zici că nu va sibă ahâta rău, cum zic, cum are armâni care zic, noi chirem ca fizuă, am tine îmi pare că ești niham optimistul. Și vreau să știu cât ești optimistul. Și optimistul că nu ved ahât urât de tema și ieta. Câțe? Tine tora Marius, tot bânul la vostra, zicem și alții sunt mai mărnici, am alții mai niți. Iniții din înapoi. Noi învățăm armânești de la păpâni și la părinții. Voi învățați de la noi și de la păpânia voștri. Este bârnul după bârnul, ietă după ietă. Da? Eu am armânești, sunt mulți armâni care stoarnă. Eu știu mulți ficiuriți, fete și ficiori, care nu știau armânești aici și sturnară la... Că ți-e optimistul, că ți este, știi că-i diseaști sibă ună turlie de cultură, ți că-i diseaști sibă ună turlie de duchiari. Ați văzui un lăurie mult complexă, mult, zicem așa, duchită. Toți cei care nu ați zburăsc armânești, aduc aminte, și eu armân, și eu fac parte, eu am arâs armânească, uite, și eu acolo. Alța aveți, alții nu aveți. Duchiarea și minduiarea că hidi uvaș, ai nica țiva horia față de cei care sunt utucrat, aduți un lăurie bună și este un motiv, un furnii pe care eu am pozitivismul meu, optimismul. Dar apoi alantă, și deftira minduiare este că tot asta pusesc cu cărți, sunt emisiuni, zicem așa, ei că nu sunt ele daima, sunt mașa horia, sunt permiti pe armânești, azburâm, sunt cântiții, că noi de fapt armânii, tot încoace avem vreo 50-60 de ani de când îngrăpsim istoriile noastre și permitele. Ele fură multul chiro, de tută ieta, zicem așa, adrate pe cântiții. Avem cântiții de nuntă, cântiții de jali, cântiții de despărțare, cântiții de vreari, cântiții de arăți, da, de nuntă și de, eu știu, de pătăgiuni și de isuseri. Și toate aici permitele și lucrurile bune și lucrurile mapțând bune le băgau pe cântiții. Și aducem aminte tora. Și sunt eu daima când o ascult, ved, bag permitele și mi minduiesc cu eu și ții vrea să zică. Și are ca fi una, are una logică, una filosofie a lui. De aceea zic că
nu va schiară, nu cred că va schiară ahâta onia și lipsește si ținții dascai, fetele sunt mai bune, noi ficiorii nu prea știm așa, fetele sunt cam apridunate, adică nu sunt ca noi ca ficiorii, niheam așa mai relaxați, nu țem așa. Și ale cu limba de dadă și cum sunt ca mămâinile, mai înveață ficiorița armonească. Eu pitipsesc că nu va chiar cultura armonească și limba armonească, va sigur. Îmi pare gine că ești optimistul și trag nădia sibă așa cum zis tine. Eu trag ideea nădii că va sibă, pitipsesc că va sibă și o perioadă mușată, un iet îmșată te armâni că în bârnurile dinapoi, care au altă minduiare, au altă deschideare, seama, și tu ți spune ambițarea, tu ți spune vrearea, dar mâname, tu ți spune duchearea, tu ți spune cunoștearea a râzgâiei, duhiu, păi hiu de tu, nu știu, de vârgării, pupânia mea erau de sârbii sau alții sunt sârbii nu prea vine la oații, vine de vârgării, de gârții, de tarbini și funăturii de seama, și apridunare și adunare care au și îți refugiere. Yeah. Tora ne apropiem de bitisită și ca figioi vreau să bag 3 întrebări deep și curti. Prota întrebare este desi ai un zbor pe armânești, ți țari hari n-ai mai multul. N-ai mai multul și n-ai mai multul. Duchiari. Niari hari. Niari hari multi zboară, zic o așiții. Niari hari când aduc și zic o așiții duchiari. Vreari, pistipseari, daima. Daima este un zbor mult umșat, e peren. Toate zboare sunt umșate la noi și livrăm pe toate. Da? Așa este. Tora, desi ai vreo mâncare armânească, ți țari hari? Piperchi cu caș. Da? Și pătrăgeanii cu caș. Fărșiloți le zic dumăți, știți, da? Dumăți e... Da. Și tu, Stoni, vreau să întreb desi ai vreo cântic armânescu, ți țari hari? Nu cântiți armânește le-am tu vreari. Masmi basaleg untora v-ați bag ole munte frate sau Ana Dunăm, da? Sunt desi mulți zic că sunt comerciali deja, că sunt influenții de acolo, luate de la ama cât acurișeaști și scântă pe armâneaști și să spun un pirimit, acolo, tot acel cântic, este duchearea. Și meriseaște muzica armânească, ascultul multitudini de muzică, de la muzica clasică, simfonică, până la muzica armânească, multitudini de muzică. Și aici este alțiva, zvedică, tu altă, tu protafesi, zicem așa, da? Simplat. Așa este. Haristo enache, că vini și acă sunt zile grele ti voi, ti tai fata, Haristo că vini și să ai moabeta asta cu noi. Mi hărsesc că putu să zburască Niheam și Marius și că aflăm mai multe de mirachea voastră comună pe Aftuchini. Și Haristoti, toate informațiile ține de deci cu ahântă vreari. Cu mare vreari și eu, cu harau, vă tinisesc cu cafioară pe tot să vă or, te ghini, că adras multe lucruri bune. Pe mine este un tinii mare si masi, că au ați putut să zburăscu. Și azi mi-a sunat Viorel, zice, ți-adrăm, vrei să dănăsim? Deci nu, hai să aducem aminte și de pe pâinea noastră, că tot himaua cu aistu zbor și cu aistu ghidării, ca nu va schiară pican. Ama iene un chiro când nedz ca și astea rada și ați voi să aduc aminte pe toți ca cei care himaua pe pâinea noastră, să străpă pâinii, maile, strămaile noastre, lâini, tete și toți avem noi, că ei vineră, saluntară, țănură, lucrară, adrară, suportară multe lucruri greale ca noi să zburăm azi armâneaști. Neșu, cred că mi invită Toma să dedeau premiile de Radio România Internațional și ne deși un premiu. Și eu când
Primi deci că nu si a draga cât lucruri, spuneți cu premitația. Și acolo mi minduit tot când eram de cale de București și am gripsit tituți luded, pișchesi tituți aței care vin din Balcani, pe pâini aței care suportară colonizările, care și zură cu cupilii de oi, care zbură armânești, care trasele comunismul, tuti urutesle ca noi azi să învățăm armânești, să zburăm și amărtia este mas zburând și mas nu tinisim, este lucrurile lăsară mulți cu limbă de moarte a apiei. Și tot v-ați depisescu, azi mi-adunai cu Cola Cușa, toți îl știți voi, scriitorul, Nicolae Cușa, oați cartea, zis, ia în încoați Ianache să dau în carte, că mai am în două, noi him soți mult buni, mi-adunai cu el pe calea când ești la starea civilă să iau actele de tata, ia oați, este uite, oați, este parea care vine din România de câftă colonizare, așa oați, este și papsul Cușa, și pe aici, a patra, ultima frânză, este un mult umșat, să spun, dicton. Tora este una preluată, deci luată de Cola, de la un Cristu din Balcan, tora calea nedeschisă și istoria noastră scrisă, să știi bătuți cu care mi-adun, că nu hiu grec, ni român, nici sârb, nici arbine, și armânul nu-i foc castes, jvâr nu poate ta să o stingă până nu avem mușata limbă. Auați ții sau depisimentul depisit aici. Și zice al Viorel Vasintru să zburăm, să aducem aminte de aței toți care nu mai sunt și noi zbunăm, sim, și voi zbunați toți, sim de adun, să zburăm, ducem la largul că ei va neveadă de acolo și va scârțească multul. Pe socrul meu îl chema Giambazu Cristu, fu un om mult bun, cu care eu ați tricui mult ghinii aproape 30 de ani. Eu ați din 1993. De când vin tu taifă, mi-a chiar cu brațele deschise și cu soacra mea mi-a căchisi mult ghini și fu un bană mult umșata mea oații, să amintă și ficiorul și pot zic că bănai tu armânami și tu sucachi de armânami și tu hoară de armâni, tu un cultură, așa cum zicești în Alexandra, armânească, care a avut greutate. Isi că eu fugit apoi în București, a dat și sculii, că doi sculii am surat mult. Nu pot și până la 50 de ani să înveți. Trebuie să ne la lucru. S-a dus civatul Migdani. Vă spusesc cu multul că mi-e călisit zinaua și în frații mari, Harauși cu tinie și vă tinisesc și pe voi. Și vă aproc și otora vă călisesc cu ziniți la televizie să zburăm de am viața armâneaști că ți-a dras voi aici emisii și ți-a dras voi aici lurii mult umșată, pe care eu, pe mine mi-a reseaște multul și pe tipsescu care reseaște pe toți cei care ne mutresc cu tora. Și noi trezem nădia tot așa că ea reseaște, maca este mobete, zicem, sibăti timisarea socrului a tău și... Sibăti timisarea socrului a meu și dat Dumnezeu siba clo, eu este n-ai magini, slu a hârtipsească, cum ziții, și să ne zem ninte noi, sibă bana la noi, cum ziții, tot pe armânești, și să avem putere să ne zem alargul și să aducem de aminte. Să aducem de aminte, imșat, cum și pântora fură lucrurile adrate. Așa este, așa că Haristonica nu are așa taifei și mine armân este moveți să ne avut mult hari și armân cu cadrul aficiricului ți zduțea cu oili și cu carda tu mână și am viță și am... Era un turlii de colecții. Un turlii de colecții s-a chemat Biblioteca pentru toți. Aici era formatul, ea la oa. Și erau apriduși de pe turlii de limbi pe română și aici luam că era un dicționar de buzunar, era nică și băgam tu trastul, totul doar ghivăseam și mă ajută mult. Este un turlii de bană pe care l-a dus mult umșat, mi-aduc aminte cu mare harau și aici turlii care am grecă și ditul, să țeva și ți partea armonească, mi-a dus eu hiutora și da Dumnezeu sănătate să ne până tu ațea tu de bisita de bană, să ne cu arhate și să ne cu sibă și cu minduiarea bună. Așa este. Și mine armân cu cadrul la picioarului cu cartea de la colecția Biblioteca Tituți. Biblioteca Tituți, da.
Aia este un exemplar de la Lovinescu, Istoria civilizației române moderne, adică modul cum noi, mucanii, nadrăm... Enake, iar, să avea fuzită camera, matora ieni, zvedi. Da. Avați un multu carte de mari simasi, că a spune cum scontură civilizația românească. Multă bună carte, multe cărți bune tu colecția este, colecția Tituț, biblioteca Tituț. Lipsește Și ana ună zicea, apropo, ună zicea Toșa, numa noastră este Toșa, Tușa o alăxire. Că de Toșa nici știu tuți, mari, fumei. Maka Haristonica noară enake Toșa, zitem cum lipsește. Și bine armân colecțiile de banata, eu aminta așa cât multe lucruri și toată bana futi tixit xari și tanvițari. Și asta este o lecție ce lipsește să o luăm toți cu noi. Și de alihania Buhari s-au dus permifile estimșati, de banata, de cultura armânească iubânaș, de xitexeri, de cum dască lipsește și cum afli zboarele uidisite de studenții a tăi. Așa că Haristonica noară de alihania Buhari. Și vă Haristusescu la toți, și aceea, și Ali Maria, și al Viorel, și la toți care fumăvați pe mutrită pe live. La Haristusescu la toți, bănați, aveți sărbători cu ghinii de Paște Tora. Și să ne adunăm în șat, să zburăm, să tinisim, ția să tiniseară, pe toți să tinisim, mas putem. Așa este, și a mutritorilor Haristo și joia care ghinii, ca cafe joy, va ne avzăm iara la un alt moabeti. Așa că ună seară îmșată la toți și Haristo că mutrit la moabeta noastră. Bună seară îmșată și la revedere tuturor. Tituți. Oară bună!